Golkiperul Severinan Davidinca va evolua în Liga a doua. Pe pagina oficială a clubului Steaua București a fost anunțat transferul jucătorului în vârstă de 18 ani, care vine de la juniorii echipei Farul Constanța. Plecat din 2016 de la Sporchiți Drobeta, Dinca și-a îmbunătățit calitățile și a crescut la Academia Hagi, într-un mediu care l-a îndreptat pe drumul performanței. În cei 6 ani petrecuți la Constanța a câștigat 3 titluri de campion național, la U15, U17 și U19. Supercupa României la U17 și o Cupa României la U19. Totodată a bifat prezențe la toate selecționatele juvenile tricolore, iar în momentul actual este jucător de bază și la naționala sub 18 ani a României. Aducerea lui Davidinca în Ghencea crește la 3 numărul severinenilor aflați în cadrul clubului roș-albastru. Gabriel Boștină și mijlocașul Mădălin Mihăescu îl vor ajuta să se integreze mai ușor. Davidinca a semnat un contract valabil un sezon cu Steaua București. Mutarea sa vine în contextul în care, în urmă cu câteva zile, clubul militar l-a cedat la Rapid București pe Codruț Sandu, un goalkeeper de 16 ani foarte talentat, al cărui transfer a produs nemulțumire în rândul suporterilor steliști.